ajuns în Phuket, finally, după un drum cu avionul de o oră și 10 minute, o oră și un sfert, cam așa, și un drum cu mașina de încă o oră și 5 minute, am ajuns. Ne-am preluat cazarea și vreau să vă arăt așa rapid, pentru că după aia vrem să ne instalăm, să ne refreșuim și să ieșim la explorat. Ok, asta este zona de intrare cu un living drăguț și aici avem așa o zonă de luat masa. Nu știu cât o să stăm noi să luăm masa aici, dar mă rog. Aici un birou cu scaun, o primă zonă de bucătărie, semi-bucătărie, nu știu cum să-i spun, o baie de serviciu, stați să aprind lumina, ok, bineînțeles trebuie să-mi vedeți fața în oglinda din baie, hello, și alături este dușul. Cam așa arată, fără cabină și alte nebunii, dar în schimb este o cameră întreagă, doar duș, adică doar asta este aici. Bun. Aici este bucătăria pe bune, cum ar veni. Și avem și cuptor cu microunde, aparat de prăjit pâine, dar pare că stă acolo de mult timp. O plită și avem și farfurii, boluri, cred că tot ce ne trebuie pe aici. Și, foarte important, avem mașina de spălat, pe care o să o folosim intens, cu siguranță. Deja avem de spălat niște lucruri. Și o zonă așa de serviciu, cu aspirator, mop și un pufos din ăsta, un pămătuf. Ok, acum urcăm. Avem de urcat puțin tel, așa, bam, bam, bam. Am dat drumul la aer condiționat ca să se răcească, pentru că era foarte cald. Un prim dormitor. Sunt foarte multe paturi, deși noi suntem 4 oameni, dar e bun. Sunt 4 paturi, fiecare doarme în câte un pat. Ok, asta este primul dormitor. Cam așa. E foarte drăguț și decorat cu bun gust, așa minimalist, dar cu bun gust. Ia uitați, și tablouașele, cam așa. Ok, aici este o cameră pentru ei, staff only. Probabil aici țin toate produsele de curățenie. Mai urcăm puțin. Avem și fier de călcat, foarte bine. Încă o oglindă din care putem face un cadru. Hello, mă vedeți în toată splendoarea, în toată oboseala. Și baia numărul 2. Asta e cu totul. Avem și duș și toaletă în același loc. Ia să vedem. Acolo, în colț, e sărită puțin, cum îi spune, gresia. Ok. Și un ultim cadru din oglindă. Și cel de-al doilea dormitor, tot cu 2 paturi. Asta cred că e cel mai mare dintre cele 4. Și la fel, decorat așa drăguț. Avem și o măsuță, ca de make-up, așa, uscător, foarte bine. Și se poate intra în baie, direct din dormitor. Pam, pam, ia uitați. Nebunie, șmecherie. Pam. Și un ultim lucru pe care vreau să vi-l arăt. O terasă. Dar stați că am închis aici și cred că o să-mi fie greu să deschid, că se mișcă greu treaba asta. Opa, hai că am reușit. Așa. Asta e un balconaș micuț. Doamne, ce cald de afară. Mi se pare mai mare umezeala în Phuket, dar cumva temperatura parcă e totuși mai joasă decât în Bangkok. Vedem noi zilele următoare, că stăm aici vreo 6-7 zile, cam așa. Și asta vedem de la balconul ăsta. Asta să închid ușa, că intră țânțarii. Da, sunt alte clădiri, alte case, nu avem priveliște. Dar știam asta de când am luat, adică nu ne-a mințit nimeni cu nimic, am văzut poze, știam exact unde și cum stăm. Cam asta e cazarea. Momentan suntem mulțumiți și de mărimea casei, că e o casă în toată regula, și de partea de curățenie. Dar mai vedem la detalii, că acolo se vede cel mai bine. Și v-am zis, dăm un refresh așa cu totul și ieșim puțin în zona de Patong, pentru că nu cred că v-am spus, am omis sau am uitat, mă rog. În zona Patong stăm, în provincia Phuket, dar zona este Patong. Că am zis că aici este toată acțiunea și să fim aici în mijlocul mulțimii, bine, nu chiar la propriu totuși,
V-am zis că au și eu o stradă, Bangla Road, care seamănă cu Khao San din Bangkok, unde e mare, mare nebunie. Dar am zis să stăm aici că probabil avem mai multe opțiuni de restaurante, baruri, cafenele, ieșiri, plaje în apropiere și am zis să stăm aici să ne fie mai ușor. Și am ajuns pe nebunia de Bangla Road, dar la fel ca pe Khao San, doar o să filmez și pun muzică peste. To the couch, might wake the neighbors up, break you in and break you out. In the end, we gon' make the child. Then we gon' hit the show. Part 2, we don't need no pause. You with Misty, we gon' get tipsy, don't need a power shot. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Got my heart no. Am scăpat de nebunia de pe Bangla Road, dar tot pe Khao San mi s-a părut mai grav, pentru că era mai micuță strada, aici e destul de lată strada și nu e chiar așa mare înghesuială. Cel puțin acum când am trecut noi nu era chiar atât de înghesuit, dar bumții de peste tot, agățare, da. Și acum suntem pe Patong Beach, care e destul de aglomerată pentru ora 1 și un sfert noaptea, ceva de genul ăsta. Chiar e multă lume care stă, dar e mai liniște aici, e mai ok, e mai pe chill așa. Și ne plimbăm puțin pe aici, după care o să încercăm să evităm, cred, Bangla, înapoi spre cazare. Azi a fost mai mult zi administrativă, am făcut cumpărături, am spălat haine și acum pe după amiază am venit la plajă, Patong Beach, care e destul de aglomerată și comercială. Și acum intrăm în apă, e ok apa, nu e foarte rece, e destul de comercială, poate căutăm zilele viitoare și alte plaje prin apropiere, poate sunt mai ok. N-am luat microfonul cu mine că mă bag în apă. Și n-am vrut să mai am și grija lui oricum și sper că mă auziți, asta era ideea. Da, e ok apa, în schimb n-are culoarea aia pe care o vezi în poze, pentru că e multă lume care se bagă în apă și na. E mai tulbure și e nisip, nu sunt pietre, cel puțin aici în zona asta. Și e tipul meu de intrare în apă, adică foarte lină și nu foarte adâncă, ceea ce e super ok. Da, temperatura apei fix ce trebuie. Și vreau să fac un later edit, că mi-am amintit acum, la ce v-am spus aseară despre cazare. Aia a fost prima impresie, de-abia ajunsesem, încă nu văzusem exact tot. Plus că eram și obosit și așa, dar la o privire mai atentă și pe lumina zilei, sunt niște chestii care nu sunt chiar ce trebuie. E destul de învechit cam tot ce e prin casă. Sunt zone cu mult praf, sunt zone cu pânză de paianjen care stă de acolo de luni, ani, cine mai știe. Da, nu e chiar totul cum trebuie. La noi, la dormitor, nu se închide geamul cum trebuie. Oricum e un geam vechi, dar în fine, trecând peste asta, nu se închide și rămâne puțin spațiu, ca și cum ar fi întredeschis. Și în fața casei este o clădire unde e o hotă, e un restaurant și au o hotă din aia industrială și face o gălăgie, inclusiv noaptea, și se aude tot, vă dați seama, prin geamul întredeschis se aude absolut tot. N-am reușit să-l închidem, poate astăzi mai încercăm puțin, e un flat, lemnul ăla, nu știu, nu se poate închide. Și da, se aude tot și de pe stradă, mașini, oameni care vorbesc, noroc că nu e o stradă foarte mare pe care se treacă multe mașini, dar chiar și așa. Lipsesc mai multe chestii esențiale, spun eu, de prin casă. De exemplu, un aparat de făcut cafea nu este. De asemenea, am văzut canapeaua, una din canapele este destul de murdară, ca să nu spun altfel. Și da, aseară a fost așa, nu știu, entuziasmul că am ajuns aici în Phuket, în Patong și nu ne-am uitat exact cum trebuie.
V-am zis, de fapt, că asta e doar prima impresie. Să vedem la o analiză mai amănunțită și am văzut acea analiză că nu e chiar cum zicea în review-uri, nu e chiar cum arăta în poze, dar da, putem lăsa și noi review, nu-i problemă. Și o să spunem, da, fix ce am văzut, ce am simțit, ce am trăit. Bun, cam atât cu cazarea, nu mai are rost să mai insist, dar am vrut să vă fac așa un update, să știți că nu e chiar totul roz cu cazarea. Bun, apa e foarte bună, o să mai stăm să ne pălăcim puțin, dar oricum soarele îndată o să apună, așa că o să plecăm și noi îndată, să mâncăm ceva, cred, întâi, sau întâi mergem la cazare să facem dușuri și după aia să mâncăm, vedem. One more wine, one more whiskey, and we just kept the car in park and dim the headlights so we see the stars. Let them tell us where we should start. And I'm scared. Am venit la un night market în Patong. Am ajuns la zona de fashion, dar cred că aici e stilul unde trebuie să negociezi. Ia să vedem. Mi-aș dori un rucsăcel, că o să facem niște excursii pe barcă și mi-am uitat rucsacul acasă și o să am nevoie să-mi pun camerele acolo. Și o șapcă, pentru că m-a cam bătut soarele în cap. Și la fel pentru excursii să am șapca. Când cam toată lumea are aceleași produse, din ce văd eu. Mi-am luat rucsac pe elefanți, o să fiu un turist tipic. 250 de bați negociați de către Tibi. Și șapcă încă nu mi-am găsit. Cam astea sunt modelele. Mă enervează că au scris pe ele toate și unele au firme, dar nu sunt firma aia, vă dați seama că sunt fake-uri. Aproape toate tarabele au cam aceleași produse. E drăguț chimono ăsta. Și mi se par de proastă calitate, cam multe dintre ele. Și suvenirurile, magneții, de exemplu, sunt destul de urăței față de ce am mai văzut prin alte părți, prin alte destinații turistice. Ceva de genul, modelul ăsta, cam așa e și rucsacul meu. V-am zis, tipic pentru turiști, cam așa ceva, cum sunt plăsuțele astea. Și am luat pe verde, așa, culoarea asta. Sunt faine bolurile astea, făcute din nucă de cocos. Văd că e 100 de bați unul. Chiar sunt simpatice, așa colorate. Vedeți? Ce vă ziceam de șapcă, scrie The North Face, dar cu siguranță nu este originală The North Face. Și după ce ieși din zona de market cu haine, este zona cu mâncare, dar nu mai trecem acum pe aici că e destul de aglomerat. Ce bine arată papaia ala. Este zona de fructe. Căutăm mango sticky rice totuși. Arată bine treburile astea, frigăruile astea. Dar noi am mâncat la un restaurant indian și am mâncat chiar bine, am mâncat butter chicken. Mango sticky rice. Toate nebuniile sunt pe aici. Piața asta de mâncare e mai faină decât aia de haine și accesorii. Mi-am luat mango sticky rice. Am zis că nu trebuie să treacă zi în vacanța asta fără să mănânc mango sticky rice. Și ieri am ratat o zi, asta este, dar am luat azi. Am dat 100 de bați, dublu față de Bangkok, acolo era 50 de bați. Și e DIY, mi-a pus laptele de cocos aici, deci trebuie să fac eu aici combinația. Astăzi mergem la o plajă mai izolată, mai sălbatică, pentru că nu prea ne-a plăcut ieri pe Patong. V-am zis, cred că e destul de comercială, plus că am luat niște șezlonguri ca să stăm cât de cât la umbră. Și mai era o oră de soare, cam așa. Și ne-au zis că până la 6, gata, la 6 totul se închide. Da, ok. E în regulă, ne asumăm treaba asta. Și stați că trebuie să merg pe niște roci, pe niște stânci.
și la 5:30 au venit și au început să strângă umbrele, să strângă șezlonguri. Noi am stat până la 6, dar ne-au cam fugărit, ne-au cam dat afară, trebuie să descalțăm. Trebuie să trecem prin apă, prin... ok. Și acum, de fapt aseară am căutat altfel de plaje, stați așa că m-am dus prost, mai izolate. Am găsit una cu plecare de la Surin Beach, doar că trebuie să facem un hike de vreo 15 minute, cam așa, din ce am înțeles. Și găsim acum o modalitate de a ajunge pe niște stânci. Noi ne-am încălțat cu Adidas, că am văzut că zicea lumea că este în coasă treaba, dar trebuie să trecem și prin apă, așa că trebuie să dăm jos Adidas și ca să ne încălțăm înapoi după aia. Cam așa arată zona de unde începe traseul spre acea plajă. E mult mai faină apa aici decât pe Patong Beach. E mai rece puțin apa. Da, din prima lumea de culoare, da. Și acolo, go to Lion Sing Beach, așa se cheamă. Asta e bine. Da, știe că e stânci. Dar ce faină e apa. Asta e Surin Beach. E super faină apa, culoarea apei. Da, tocmai am văzut un șarpe, adică nu eu, dar cineva din grup. Și la întoarcere cred că luăm barca, nu mai luăm traseul ăsta, că se poate lua și barca. Ok, am făcut un mini atac de panică. Ai grijă. Am grijă. Ce? Este ceva? Nu este nimic. Nu este nimic. Ok. Mai e mult? Oare? Nu mai este mult. Da, ce să spui și tu? Măcar ne consolăm cu această privire, știi? E și un băruleț aici și acolo e plaja. Fai de mine, deci mi-au trecut toate transpirațiile, tot. Mi-au crescut tensiunea așa, instantaneu. Da, aproape am ajuns. Și plaja arată foarte bine, ce drept. La drumul pe la ea. Dacă vă este frică de șerpi, șopârli și alte chestii, eu cu șopârlile n-am treabă, dar șerpi, bine că nu l-am văzut. Bine că n-am fost eu prima din grup care să fie acolo să vadă șarpele. Da. Ok, încerc să mă liniștesc și să mă bucur de peisajul ăsta, că este superb, foarte frumos. S-au oprit băieții la niște apă de la restaurantul ăsta, ca să avem pe plajă. Și acum mergem. Uitați, în spatele meu. Cam așa arată plaja. Nu e foarte multă lume. Fix ce căutam. Cam așa arată apa. Și călduța, apa e faină. Numai bună. În schimb, pare ceva mai adâncă decât la Patong Beach, adică pare că se adâncește mai repede. Dar vedem, mai e și acolo o bucățică de plajă. O să testăm și apa. Acolo în față sunt stânci. Deci, da, e foarte limpede. Ceva peștișori? Vedem peștișori? Da. Erau oameni care făceau snorkeling, deci... Rechin să ne vedem, da? Rechin sperăm că nu. Dar e mai adâncă decât dincolo. Pe aici, pe undeva, nu știu cum se vede pe cameră, este un resort, cred. Cam cum e să stai acolo și să ai priveliștea asta, adică asta. Și să cobori așa în 2 minute la plajă. Plaja e izolată, nu foarte aglomerată. Da? Știu. Bine, nu vreau să imaginez cât costă, da? Of you, it makes me dizzy. And when you're gone, I miss your face.
s-a retras apa față de cum era dimineață. Dimineața era cam până pe aici apa. Și acum au ieșit toate stâncile la iveală. Toate astea erau acoperite de apă, nici măcar nu le vedeai. E superbă plaja, foarte frumoasă, liniștită, dar de ce oamenii trebuie să lase așa ceva aici? Ia uitați-vă ce s-a adunat aici. De ce noi oamenii trebuie să stricăm toate locurile pe unde ajungem? Da, mare păcat, mare păcat, având în vedere ce frumusețe ai aici și nu poți să-ți iei gunoiul cu tine să-l arunci la un coș când ajungi pe cealaltă plajă sau în oraș sau, mă rog. Noi am luat gunoiul cu noi, dacă vedeți pe Tibi că are o punguță cu niște sticle. Da, cam asta e realitatea, dar exceptând partea aceea, plaja a fost absolut minunată. Foarte fain. Nu știu dacă mai ajungem aici zilele viitoare, că mai avem și niște excursii de făcut, dar vedem dacă ne mai încadrăm. Acum ne îndreptăm spre barcă. V-am zis că nu mai mergem, ce obțin eu, sigur nu mai merg pe cărarea aceea. Și am găsit o barcă care ne duce până pe Surin Beach cu 100 de bați de persoană. Și de acolo o să luăm boltul înapoi spre cazare. Tonight I'll meet you in our favorite place. Just can't let this wait one more day. But I'm scared as hell. Asta e Surin Beach. E mult mai mare decât cealaltă și asta e amenajată cu șezlonguri, umbrele și sunt tot felul de baruri, cafenele și restaurante. Dar poate încercăm să venim și aici odată. Ne-a luat cam 300 de bați boltul de la noi, de unde stăm, până aici. Doar un drum, bineînțeles. Ia uitați, acolo în față este o terasă. Este și în partea asta la altă. E drăguță și asta, dar na, aia la altă are farme cu ei, fiind așa mai izolată. Acum suntem în căutarea unui duș pentru picioare, ca să nu ne urcăm în mașină chiar așa, totuși plin de nisip. And I can't help but say, dressing why you are so beautiful, but in my brain